Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom pregăti împreună sărmăluțe în foi de varză murată, umplute cu ciuperci și încă un ingredient care îmbogățește gustul și proprietățile preparatului. Eu pur și simplu le ador! Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Avem nevoie de 500 de grame de ciuperci, eu am folosit champignon pe care le-am curățat și tocat mărunt, de 400 de grame de ceapă albă, tocată și ea în cuburi mici, de 300 de grame de morcov dat pe răsătoarea mică, 200 de grame de orez cu boabă rotundă obligatoriu, 150 de grame de miez de nucă mărunțit. Acesta este secretul unor sărmăluțe de post care vor ieși prețioase, savuroase. Mai avem nevoie de 200 de grame de bulion, o legătură bogată de mărar tocat, 2 linguri cu griș sau mălai, 4-5 linguri de ulei, sare, eu folosesc sare roz de Himalaya, dar voi puteți să folosiți de care vă doriți, piper măcinat, cimbru, o jumătate de linguriță, boia de ardei, o linguriță și 2 foi de dafin. Și, bineînțeles, mai avem nevoie de varză murată, desărată în prealabil. Eu am lăsat frunzele pentru aproximativ 4 ore în apă rece. Putem folosi și varză proaspătă, dar trebuie să opărim frunzele în borș de putină. Vor ieși la fel de gustoase. Începem să pregătim umplutura. Punem pe foc mediu o cratiță încăpătoare în care adăugăm uleiul, peste care punem ceapa și o lăsăm pe foc, amestecând continuu pentru aproximativ 1-2 minute până ea devine translucidă. Adăugăm apoi morcovul și îl lăsăm și pe el să se gătească pentru încă 2-3 minute. Apoi punem și ciupercile, amestecăm, acoperim cu un capac și lăsăm să fiarbă înnăbușit pentru aproximativ 15 minute. Amestecăm regulat pentru a evita lipirea pe fundul cratiței. Dacă ciupercile nu lasă suficient lichid, adăugăm aproximativ 50 de ml de apă. Când ciupercile sunt bine pătrunse și nu mai avem lichid deloc, adăugăm orezul, amestecăm continuu pentru aproximativ 1 minut, apoi punem bulionul și aproximativ 150 de ml de apă. Amestecăm puțin, apoi adăugăm sarea, piperul, cimbrul, boiaua de ardei, amestecăm totul și lăsăm pe foc pentru încă aproximativ 10 minute sau până când nu mai avem parte lichidă deloc. Închidem focul și adăugăm și restul ingredientelor, cele 2 linguri de griș, miezul de nucă și mărarul tocat mărunt. Amestecăm bine totul și lăsăm deoparte să se răcească complet. Între timp, eu mai pregătesc uneori încă ceva pentru o savoare în plus. Într-o tigaie, pe foc mediu, am pus 2 linguri de ulei și o ceapă tocată mărunt. Am lăsat să se gătească pentru aproximativ 2 minute sau până când ceapa se înmoaie. Apoi am adăugat 50 de ml de bulion și am lăsat să se gătească împreună pentru încă 2 minute. Punem aici și frunzele de dafin.
După ce umplutura este răcită complet, trecem la formarea sărmăluțelor. Luăm fiecare frunză, o porționăm potrivit și îndepărtăm părțile mai groase. Luăm fiecare bucată, punem într-o margine o lingură din amestec, rulăm strâns apoi presăm la fiecare capăt, închizând perfect sărmăluța. Și astfel le facem pe rând până terminăm toată umplutura. Sărmăluțele de post se fac de obicei mai mari decât cele cu carne. Bucățile de varză rămase, inclusiv cotoarele, părțile mai dure, le tocăm mărunt și cu ele tapetăm fundul cratiței în care vom fierbe sărmăluțele. Le așezăm pe rând, fără să le înghesuim și cu partea de prindere de la final de desubt. După ce le-am pus pe toate, adăugăm deasupra prăjeala de ceapă și bulion. Pentru a le fixa bine în cratiță, așezăm deasupra o farfurie cu gura în jos. Punem apă caldă și vor merge la cuptor pentru aproximativ 2 ore sau până când varza este bine fiartă. Cu siguranță mai trebuie adăugată apă caldă atunci când scade. Trebuie verificat constant cuptorul. Sărmăluțele pot fi fierte și pe aragaz, la foc mic, dar mie îmi plac mult mai mult fierte în cuptor. Și sărmăluțele mele sunt gata, arată foarte bine și miros grozav. Vedeți că au ținută, deși nu am adăugat ou în compoziție. Alături de mămăliguță și un ardei iute formează combinația perfectă pentru un prânz delicios. Sincer, mie îmi plac la fel de mult ca și sărmăluțele cu carne. Aceasta este propunerea de astăzi și dacă v-a plăcut și vreți să mă susțineți, dați un like, share și subscribe. Lăsați în comentarii cu părerea voastră cu noi idei de rețete pentru că abia aștept să le citesc. Mă găsiți și pe Instagram, Facebook, Pinterest și chiar pe TikTok. Tot mâncare cu savoare. Poftă bună, dragilor!